Doamnelor și domnilor, bună seara! Din nou, într-un episod din internet cârse. Din nimic bârfe. Din nimic bârfe. Ce ziceai, bă, că ai jucat Counter? Aș juca un Counter-Strike. Eu aș juca un Call of Duty. Un Call of Duty. Da, A mă, nu apărut ăsta nou. Păi da, poți cu mai mulți? N-am jucat niciodată Call of Duty în rețea. E greu cu mai mulți. E mai greu. Ai multiplayer, da. Adică și ești în aceeași echipă cu ei? Poți și Poți să-și bați? Și te bați, da. Te bați, faci tu echipa ta și te bați cu alte echipe. Aș juca un un FY Snow. Îl mai știți? Da, cum? Alea mici? Am jucat, ai jucat ăla It Takes Two? Am jucat noi atunci, da. Dar am jucat cu Șoaricul, l-am terminat. Și a mai apărut unul Split Fiction. Bombă. Făcut de aceiași băieți care au făcut It Takes Two. Bombă. Nu te împuși, nu-ți crep creierul. Nu. Ba, împuși pe acolo, dar nu pe altul. Dar trebuie să ai Te-ai mai jucat vreun joc? Ne? Ai mai prins vreun joc? Te-a mai prins vreun joc în ultima perioadă? După Ghost Recon, nu. După Ghost Recon, mamă. Și am înțeles că o să apară la anul, în 2026. Da, ai răbdare, așa stai singur acasă să joci pe PlayStation? Nu, de obicei n-am timp. Las când jucai Ghost Recon ăsta. Da, cum? Da? Aveam timp. Stăteai așa? Cu prietenii. Ok, da. Și jucam într-una. Nici eram eu nu în aceeași găsesc farmecul singur, mă. Înainte jucam când eram mic, mai stăteam singur, dar după aia, după ce am descoperit FIFA cu băieții, parcă nu mai au farme dacă n-ai cineva lângă tine. Joci singur, așa. Nu, în echipă e mișto să joci ăla, că suntem în aceeași echipă și eu o țin. Vezi că pun markerul pe oamenii ăia, tu tragi în ei. Uite, vezi că ți l-am pus până acolo, adică lucrăm împreună. Red Redemption am jucat ultima oară. Nu știu cui dracu i-am dat ăla. El l-am dat cuiva. Dar nu mai știu. Ce mai jucați? Ia scrieți-ne în comentarii. Ține în comentarii ce mai jucați. Că tu ce joci, mă? LOL, eram sigur că joci LOL. Dar ăla cum? E un fel de Diablo? E un fel de... Wow. De? Dota, așa. Dota, mamă. Adică vezi de sus. Da, Diablo, un fel de Diablo, pe vechi. Un fel de WoW. Da. World of Warcraft. Bă, dar am văzut acum, au făcut ăștia de la Rockstar, developerii de game-uri, că face Rockstar-ul concedieri, compania care face GTA-ul. Așa. De ce? Because AI. Păi de ce ori? Vai. Apropo de AI, că v-am zis săptămâna trecută, am vorbit. Ați văzut că din săptămâna trecută, de când am vorbit noi până astăzi, primul loc în Billboard. Nu, e fake. Nu e primul loc în Billboard. Am citit articolul. Cum? Este primul loc, nu e primul loc în topul național. E primul loc în topul global. Nu, e primul loc în topul streamerelor dintr-un fel. E ca și cum măsoară la noi segmentul pe o anumită audiență. A ieșit fix după ce am văzut la tine. Am văzut clipul lui Rick Beato, care zice la fel. A pus titlul așa, First Number in Billboard și zice, explică acolo și zice, nu e numărul 1 în țara respectivă, e numărul 1 bazat pe nu știu ce stream-uri luate online, dar n-are legătură cu topul țării. Nu e topul ca Billboard, nu e pe locul 1. Și a arătat acolo care e de fapt topul 1, însă e bombă, ești nebun la cap. Și sună și bine. Bă, te gândăm pe asta. Așa? Bă, e făcută cu AI. Ok, nu știu dacă versurile, dar ea e generată. Sau cu ajutorul AI-ului. Toată țara asta a cântat gâdâm pâș-pâș. Da, deci, vede, nu mai contează. Nu contează. Plus că, nu știu dacă eu voi invoca AI-ul în toate piesele. Tot. Bravo. În toate piesele de le fac. Și tu la fel. Zi, și tu la fel. Da, am zis și eu la fel. Așa. Nu știu cine vorbeam ieri sau am vorbit noi data trecută, am zis eu că... Nu, ieri vorbeam cu cineva. Lumea are... Pentru că s-a dezvoltat atât de mult AI-ul acum, deodată, așa, în direcția asta, da. Lumea nu înțelege că, de fapt, orice program pe care l-am folosit noi până acum, Photoshop, tool-ul ăla, brush-ul ăla este AI. Nu e AI. E tot același lucru făcut de un computer. Da, e tot un script. Înainte AI-ul ăsta era să baza, înainte de AI era LLM. LLM înseamnă Large Language Model. Toate telefoanele de ani de zile au LLM în el, adică învață cum folosești telefonul și el îți dă, de exemplu, când tragi în jos la iPhone sau așa, îți dă ultimele aplicații sau cele mai des folosite. Alo? Stai un pic, te pun pe speaker. Mă sună super graficianul Codrin. Oh, Codrin, Roibu! Te-am să nu mai pui pe speaker când stai cu toată lumea. Filmez podcast cu prietenul Speak, ești la microfon. Ia. Ce faceți, mă? Uite, noi bine, tu nu te-am mai auzit de foarte multă vreme. Uite, aveam vreo 25 de și mă gândeam să-i împărțim. Scoate-mă de pe speaker. Unde ești? În țară? Sunt acasă, da. Auzi, tu mai faci bani din meseria ta de când a apărut AI-ul? Cu voi niciodată. Da.
Folosește AI la proiectele tale? Câteodată. Bă, ce mici nuas ești! Eu cred că Ce mă zici folosești așa? într-una. Să-l folosește dinainte de a apărea? Păi, tu nu mai știu, deci acum vreo 22 de ani, când făceam digital art, tot asta se numea, numai că dădeai din mână, Așa. ca lumea. Da, Dacă aveai cunoștințe de curiozitate, da. știi? Vezi? Acum mai simplu. Zi, ne vedem în Bali? Și Bali, bă. Bali sau Bali? Bali, ne vedem în Bali? Da, mă. Hai, Haide. cam în 2 săptămâni. Așa. Până-mă după ca să vorbim, da? Da, da, bineînțeles. Te pup. Hai, pa. Dar ce treabă ai cu ele? Pentru cine nu-l cunoaște pe Codrin Roibu, foarte talentat, un băiat foarte talentat. Care nu folosește AI. Deloc. Cu care am lucrat eu la multe proiecte, inclusiv la ăsta ultimul, toate grafica pentru turneul e făcută de el și drept răsplată, o să-l dau acum în gât, când am fost cu băieții la cântarea aia din Franța, când am fost Da. și am făcut team building-ul ăla, Da? eu ca un bun organizator și bun prieten, am sunat pe prietenul meu, Codrin, și i-am zis, te invit și pe tine, hai cu noi. Da, frate. Cumpărat bilet de avion, tot în ziua cu zborul. Eu, bineînțeles, i-am făcut cadou, i-am cerut buletinul, i-am cerut, bă, zic, vii, da, normal, Cum sunt îți fac liber. eu ție? Frumos, ajungem la aeroport. Când ți-am făcut eu ție, zi. Cum ai făcut tu mie? Ajungem la aeroport, Codrin nu vine. Sunăm pe Codrin, Codrin nu răspunde. Sună Codrin când ajungem în Franța. Băi, frate, s-a întâmplat ceva. S-a întâmplat ceva Da. și vin eu mâine. De atunci, ăsta e primul telefon de la Codrin. Serios? Din iulie. Vai, deci e un prieten de nădejde. E un prieten de nădejde. Pe care te poți baza. Da. Da? Deci, cred că toți avem în viață un Codrin Noroc de că e ăsta. talentat. Că Noroc că altfel e talentat. Nu mai vorbeam cu el. Așa, deci ziceam cu AI-ul? Că ziceam de AI. De AI. A, da, că cu LLM-ul și cu Așa, astea. da. Telefonul învață lucrurile cum îl Habit-ul folosești. tău. Exact. Obișnuința ta. Ce dai scroll, cât stai, cât te uiți, cât tot. Da, și AI-ul din LLM s-a transformat în acest AI care decodează și poate înțelege lucrurile pe care le faci tu și atunci când îl întrebi câte mere are Ana, el le dite. Câte mere are Ana? Câte are? Câte vrei tu? Dar nu vă mai luați după tot ce zicea eu, pentru că dă multe greșeli. Da, nu? Da, am făcut eu săptămâna trecută, am luat niște planuri de săli. Da. Și știi cum se arată pe ea bilet acolo. Vezi cerculețe de alea, albastre, roșii, gri, în funcție de dacă sunt ocupate, dacă nu sunt ocupate. Și îl tot rog, numărăm toate cercurile din imagine. Dă niște cifre de... ChatGPT-ul. Gemini. Așa? E mai bun pe citit documente și... Da? Da, mult mai bun. Eu am început să-l folosesc mai des pe băiatul ăla. Mi-am băgat și update-ul la Photoshop. Și eu. No. Da, tot e foarte bine. Sunt foarte bine. E foarte mai simplu. Mult mai simplu. Vom face lucruri mult mai change multe. Background to enter. Enter, da. Da, vom face lucruri mult mai multe. Mai rapide. Și mai rapide și mai bune. Și mai ieftine. Și nu mai zic. Nu pentru voi. Într-o traducere liberă se numește devalorizarea artei. Arta se va devaloriza. Se devaloriza de mult. Evoluție. Da. Cine nu ține pasul, îmi pare rău, n-avem ce să facem. Nu putem opri lumea din evoluție pentru că nu ține unii pasul. Am văzut foarte multe documentare de când ne-am mai văzut noi. Te rog, nu trebuia. Ce documentare ai văzut? Multe. Deci. Eu m-am uitat la ăla, I Am a Killer. L-am terminat. Cu cazuri despre killeri care de fapt n-au vrut să o omoare și s-a întâmplat. Eu am văzut cazul ăsta, așa că zic acum, am văzut la o femeie. Bă, stai că am pus eu pe grup ce am pus eu pe grup aia cu pisicile, stai că am vrut eu să... Unde ești? Ia uite aici, Oraș ne-a documentat, ne-a scris aici. Deci, asta, da, să o punem pe ecran după aia. Până de găsești unde tu. să pui? De să pui? Că n-avem cablu, nimic. Nu vezi, nu mi-a tras ăsta nimic aici? Ia data viitoare să-mi dai un cablu de ăsta. Doar e lângă voi, dar e în partea aia. Nu merge. Bă, nu știu cum se cheamă. E un documentar cu o femeie care a omorât 7 bărbați. Da, l-am văzut. L-ai văzut, da? Bineînțeles. Și ai văzut că a fost condamnat. Femeia era pali, bă. Era. Adică nu exista așa ceva. Ești nebun. Eu nu cred în asta. Am omorât pe cineva, dar n-am vrut. Că ea s-a apărat zicând că toate au fost abuzuri sexuale și că... Ok, și după aia
hai că ea nu a recunoscut prima oară, dar după aia au zis, hai că vreau să-ți povestesc. Dacă mai avea o lună și murea Și apropo de asta, știi că a fost un caz cu condamnarea pe viața unui deținut Așa. care a murit și a reînviat. A făcut un stop de ăla în care zero puls Așa. și a reînviat. Ce faci? Dacă îl mai ții la pârnaie sau nu? Păi da. Că a murit? Păi da. Păi da. Păi cum? A murit? Păi cum a murit? Păi și dacă Păi și a murit viața din el, nu da, mai e același om? dacă e flatline, bă, așa e și legea? Și am înțeles că o dată în judecată. Că bă, teoretic mi-a terminat sentința. Păi, stai mă, cum? Trebuie să ai un buffer. Ai voie să mori 5 minute sau 10 Păi minute. nu știu, dar dacă zic, bă, dacă eu reușesc să-mi opresc pulsul și toate astea. Până la moarte. Și inima și toată activitatea cerebrală. Și se întâmplă să mă resusciteze și ok, să nu ajung cu vreo pareză, cu vreo ceva, nu știu. Păi înseamnă că n-ai murit dacă te-ai resuscitat. Ești Ba da, am murit și m-a resuscitat. Păi stai mă, asta înseamnă că Când oamenii declar care... moartea? Păi tocmai asta zic. O declar când a murit de tot. Moartea. Păi că ăștia moarte clinică nu-i declară morți și după aia îi păi da, dar aia nu era moarte. Tu de unde știi că l-a reînviat? Păi dacă am reînviat... Păi nu, că putea să se reînvie. Că a apărut unul de sus și gata. Da, mă, dar mie mi se pare, iute, e un topic bun ăsta. E un topic bun. Nu cred că și-a pus nimeni problema asta. Da. Dacă se ridică din coșciugă, atunci e mai nasol. Păi da, și care e diferența? Păi cum, care e diferența? Activitatea cerebrală poate încă mai era. Poate s-a oprit corpul. Că creierul, dacă s-a întors și n-a pățit nimic rău, exact, inima se mai oprește. Da, zici că... Eu am de-asta, cred că mi se oprește inima fiecare seară. Mai fac un atac de panică așa. Da, mai faci? Da. Doamne, nu cum pare. Creierul ăsta, cum ne... Da, am în ultima vreme niște arsuri de-astea, că nu mai controlez ce mănânc. Și acum am mâncat mult cu poftă dimineață. Și seara când mă pun în pat, dai seama, mănânc toate mizeriile. Păi bravo. Și mă pun în pat și eu am o poziție în care dorm. Și mă pun în pat așa și mi-apasă cumva și simt așa și simt, am arsuri și zic, nu e inima. Dar creierul îți tot zice, ba da, inima mori, acum mori, fii atent. Și mai stau un pic și încep și fac. Și zic, n-am mai e arsuri. Și creierul îmi zice, acum faci stop, acum fii atent, întoarce-te pe față că mori. Și mă pun așa în pat. și după aia dorm, dimineața mă trezesc, zic, ia uite-mă cu aia, zic, iar azi noapte, am mănânc semințe, mi-am făcut o Bebe, eu hipohondru? Nu e. No. E. Bă, vrei să zic rutina mea? Ia. Înainte azi am ratat-o. Azi am ratat-o. Rutina mea azi n-am făcut-o. Nu, am uitat acum mi-am să aminte. Apple cider vinegar. Așa. E făcut de ăștia la Apple? O lentilă, o linguriță. Adică oțet de mere. Cidru, da, de la natural, cu The Mothers. Conține The Păi Mother. îți rupe stomacul în două. Păi nu. E o acid. Da, mă, dar e diluat în adântată apă. Ok, n-apă. Păi îți atacă smalțul, îți atacă tot dacă îl bei așa. Da, dracula. Nu. Așa, înainte să mănânc, cam cu un sfert de oră. Că îți ține insulina jos. Nu mai ai spike-uri de insulină. Și mănânci mai puțin? Unul mănânci mai puțin și ține ca să nu mai depozitezi grăsimii din așa. Și acum chiar ar trebui să pastilele. Nu, mă, nu, că putii. Le iau acasă. Ce pastile e? Iau așa. Doamne, și domnule, podcastul ăsta s-a transformat. Păi nu, mă, nu. S-a transformat în bătrânii bâfe. Nu. Omega-3. L-am luat dimineața. Zinc. Da, am luat. Crom. Da. Google Chrome. Da. Cisteină. Cisteină? Da. Asta ce face? Eu iau L-citrulină. Anti-inflamator, toate astea așa. Și glucose factor, care să mențină glucoza. Eu mai iau ginseng. Așa, L-citrulină, că și aia tot pentru așa, omega. Și seara magneziu. Bisglicinat. Ceva. Nu știu. 3 bucăți, 3 pastile de alea. Băi, hai să vorbim o chestie. Ajută astea. Vă rog eu. Mor când văd oameni, influencer mai ales, că argumentul ăsta. Bă, părinții noștri n-aveau grijă la nimic, nici ce mâncau, nici nu existau vitamine și ia uite cum au trăit. Cum au trăit, bă, că trăiau puțin, vă înțelegi? Nu mai faceți comparații și ziceți cum au trăit. Au trăit sănătoși până au murit. Ok, dar speranța de viață era mult mai mică, tocmai din cauza asta, că nu știai ce bagi în gură, nu înțelegeai ce faci. Și asta, unul. Bunicii mei au murit toți la vârste înaintate.
Ce Doar că calitatea mâncărurilor din vremea aia, sau mai ales de la țară, era ceea ce își făceau ei. Ei n-aveau nevoie, ei mâncau pui din găinile care le creșteau cu mâncarea știută de ei, fructele, legumele și toate ele erau crescute de ei, adică nu conțineau atât de multe chestii. Îl urmăresc pe un doctor care e specializat pe cancer și pe toate astea și zice așa, doar 5% din pacienții care au cancer este genetic. Restul este datorită mediului în care te învârți. Ce mănânci, ce cum poluare, tot. Și o povestit cu maică-sa, cum a scăpat-o pe maică-sa de cancer, era în faza 4, terminal. Eu am făcut o dietă din asta, un regim, modul de viață în 3 săptămâni. În 3 săptămâni, bă, frate, 0. Și zicea, bă, am făcut cu mama, adică, nu cu pacienți de-ai mei. Deci, păi doar ce mănânci. Și a doua... Înainte nu era atât de multă mâncare procesată, mă. Da, și a doua, când îi aud mâncați de la producători care le aduc în piață ei, pe barba lor și pe nu mai luați din supermarketuri. Bă, în primul rând, la unii producători la care nu știi cum le țin, nu știi cum le fac, nu știi. Ăștia care sunt supermarketuri sunt... Îs proceduri. Da, proceduri, n-ai voie să scoți produsul dacă are vreo problemă sau sunt controlați la sânge. Da. Bă, ăla nu știi când cumperi, n-am nimic cu producători locali. Foarte bine. Dar nu poți să zici că ia de la ăla, e mult mai safe. Nu știi cum a crescut-o, cu ce a stropit-o. Băi, eu iau legume și fructe din piața de la Băneasa. Avem o doamnă acolo care ne trimite și acasă, nu știu, mă rog. La cafenea la noi, în cartier, mama uneia dintre proprietărease crește legume. Da? Fructe, chestii, nu știu, cultivă. Bă, boss, n-au nicio legătură roșiile alea. No. Deci eu când vine vara, bă, roșii de alea de când eram eu mic. Da. Cu alea din piață. Nu, și alea sunt mai bune un pic decât alea din supermarket, de exemplu. Dar nu vreo ceva, să zici. Dar puteți vă luați apărățel de ăla să testați. Da, bagi în el și vezi cât are și atunci îți dai seama. Doar că acele roșii de la cafenea sunt super limitate, adică nu poți să fac atât de multe. Nu poți să cultive atât de multe. Vrei să vorbim puțin despre pisici? Nu. Ba da, ascultă aici. Dar atunci ce mai întrebi? Mie nu-mi plac mâțile. Hai mă, bă, nu pot să cred. Deloc. Ai avut vreodată? N-ai avut. Nu. Păi de-aia nu-ți plac. Păi nici mie nu-mi plăceau. Până nu am avut. Nu-mi plăceau deloc. Și stai cu ele, o iubești așa? Deloc nu-mi plăceau. Da, o iubești, se bagă lângă tine. Da? E ca un câine, ăsta e ca un câine. Maine Coon ăsta pe care l-am acum este ceva senzațional. În litiera lui. Ah, ok. Sunt mai curate decât câini, mult mai curate decât câini. Asta știu. Dar le pute și l-am găsit pe domnul... Ce? Le miroase pișatul la mății, rău de tot. Nu simți nimic. Dacă ai risipul care trebuie, eu l-am în balcon departe, nici nu simți. Okay. Am litere de aia de se autocurăță. Hai cu minte, am investit. Așa. Domnul Neil deGrasse Tyson. Bebe, vrei să ne luăm mâță? Vrei să ne luăm pisică? Cum e în rasa ta? Maine Coon. Maine cum? Maine Coon. Maine Coon. Nu vrea. Lasă. Dorm cu ea. Da, vrei tigru? Îl chinui tigru. Felină de asta mare. Povestește un pic despre domnul Neil deGrasse Tyson, îl cunoaște toată lumea, da? Astrofizician. Da. Zice așa, o să punem și pe ecran. Cum așa dezvoltat pisica miaunatul? Nici o felină nu miaună. Nici un tigru, nici un leu face de dar nu miaună nimeni. Ok. Și că pisicile nu miaunau acum foarte mult timp. Your cat is manipulating you with a fake language that it's specifically invented to control you. Because adult cats in the wild almost never meow at each other. The meow is an evolutionary con job. When cats domesticated themselves thousands of years ago, they realized something fascinating. Humans respond obsessively to vocal cues. So over generations, they refined a sound perfectly tuned to hack the human brain. Studies show that the pitch and rhythm of a cat's meow often mimic the cry of a human baby, a frequency your brain is biologically programmed to find impossible to ignore. Every time your cat meows for food, attention, or affection, it's triggering the same neural circuits that make you rush to comfort a crying infant. You might think it's love or some kind of emotional bond, but it's actually strategic sound design. It's not a conversation, it's psychological sound engineering. Your cat has mastered the art of manipulation using nothing but frequency, timing, and your own biology. The precise sound and the perfect meow is nothing but a con to make you obey without a question. Bombă! Dacă te gândești, e fix
cum plânge copilul. Cadența, frecvența, tot tipul ăla. Și și-au dat seama că creierul nostru răspunde la asta fiind din neamul nostru și au învățat să miaune. Păi că nu toate pisicile miaună. Da. Păi și mâța ta stă singură acasă? Stă singură acasă. Le place pisicilor singure acasă. Și ce faci toată ziua? Doarme, aleargă. Am două. Două? Un British Da, și un mă, Maine să ajungi la 50 cu de ani 10 încolo, să aibă pisici, 20 pisici. Normal. Cu ele, așa. Așa, cu ele de gât. Da, mie nu-mi plac mățele. Nici mie nu-mi plăcea până n-am primit una. Păi de ce ai primit? Cine a făcut nenorocirea asta? Un fost coleg de trupă. Am avut, când m-am mutat la București, prima mea impresie a fost, gata, mă, mi-au câine. Eu toată viața am avut câine. Am ținut la Galați, n-am putut la apartament, greu. Și când am ajuns la București, la cămin, evident, nu puteam să-mi iau. Și în al 3-lea an, când m-am mutat la un apartament, am zis, primul lucru, câine. Ce câine? Beagle. Ma. Le-am și nimerit. Habar n-aveam despre Beagle, mi s-a părut mie cute. E cute, cel mai întâmpit câine ever. E terorist, încăpățânat. Și l-am ținut, mi-a distrus casa în 2 luni, era mâncată toată. Da. L-am dus la mama la Galați, a stat la Galați, s-a murit ceva vreme. Așa. Și după aia, când m-am mutat la apartament iar, în altă parte, zic, vreau un animal. Stăteam singur în casă, mai stăteam cu onții, dar mai voiam un alt animal. Alt animal, da. Și un Șerban, un coleg de trupă, îmi zice, a fătat pisica mea, îți dau un pui? Zic, pisici? Avusesem doar la Galați o prietenă de-a mamei care avea pisică, știu că mergeam pe la ea, era rea, mă zgâriam, mă zic, nu, pisici, zârnași pe pisici. Bă, ia-ți pisică, îmi zicea. Bă, zic, nu am o pisică, nu, și era și neagră, era maidaneză. Bă, și a început să-mi placă, că am început să înțeleg personalitatea. Sunt altceva decât câini, n-au nicio legătură cu câini. De asta nu-mi place. Mi se pare că sunt sunt vor profitoare. ele, când vor ele, dar depinde cum nimere și ce rasă. Profitoare, da. Maine Coon ăsta e o combinație de câine cu om. Bă, cum reacționează. Da, e și mai frumoasă decât o mâță normală. Toate sunt frumoase. Eu sunt fan mâți acum. Zi-mi un pic. Ia zi, spune. În caz de apocalipsă, tu te-ai gândit vreodată ce faci? Nu. Dar ieri mi-a scris mama, am fost până la mama ieri, și mi-a zis, serios așa, auzi, când ai 2-3 ore așa să vii să vorbim puțin. Și eu zic, zi acum. Nu, să vii să vorbim mai mult acum, că să vorbim ce se întâmplă dacă moare unul dintre noi. Ce se întâmplă? Vă îngrop și aia, ce se întâmplă? Nu, că trebuie să știi, poate am niște cerințe speciale, îmi zice. Vai de și stai că merge. Lasă-mă, că se gândește la toate prostiile în fiecare zi. Mamă. Nu știam că oamenii după o anumită vârstă își fac planul. Dar eu ți-am zis, eu am vorbit cu ai mei de asta. Nu cred, ai vorbit? Și la ce concluzie ați ajuns? Ei n-au mă treabă. Nu? Eu sunt mai căcat pe mine. Cât au? Nu sunt așa mari, cât are? 60, 65. Ok, 75, 76. Bă, ok. Și vorbeam cu ei, zic, bă, așa. Noi suntem împăcați dacă se întâmplă. Da, nu, dar să știi ce trebuie să faci. Ideea, bă, eu nebunesc, și cumva asta mă mai ușurează mie gândurile astea. Bă, voi vă dați seama ce vorbim noi aici? Că astea sunt lucruri foarte intime. Da, mă, lasă. Foarte, nici că abia cu soare vorbesc asta. Frate, tu cât de mare ai? Cu 5 ani mai mare decât mine. Ok. Deci să mai tineri ai tăi, da. Da. Păi fratul? Are 50. Face 50 acum martie. Da, un pic. Și ne-a făcut și destul de târziu pe amândoi. Păi el la 26, pe mine la 37. Nu, pe frate mi l-a făcut la 20 și pe mine la 25. Mamă. Da, și asta cumva mai ușurează mie asta, gen, că bă, măcar ei sunt păcăți, ei sunt nu știu ce. Ce vrei, mă, să dar eu îi văd dacă-s fierzi, le-am luat mașină. Bă. Cine conduce? Tata. Mama conduce. Nu, la mine tata. Bă, sunt atât diferiți. Și eu am avut așa, când mi-am dorit mult asta, și zicea taică meu, eu nu cred că o să mai prind eu o mașină nouă. Da, mă, nu, magazin, s-a dus, s-a luat. A urcat bătrânul la volan. Băi, fieră, se duc pe la munte, acum pe la mănăstiri, pe la... Mi-i drag de mor. Foarte tare. Da. Dar mie mi se pare cu câtă ușurință să vorbesc de treaba asta. Da, mă, dar e normal până la urmă, îți dai seama, și pe măsură ce îmbătrâni... Bă, nu știu, bă, tu ești pregătit? Nu cred că ești vreodată pregătit. Dar nu, eu nu vreau să accept, eu vreau să bag toate astea, mine să prelungesc. Tu zici de tine, nu de părinți, dacă ești pregătit. Păi nu, dar la părinți nu mai fac. Plus că ei nu acceptă de astea, de litos, zic eu, să facă ei să... Nu, abia le-am băgat ce. Deci tu trebuie să te conștientizezi că noi suntem cam pe la
Jumate. într-un fericit caz, pe la jumatea vieții. Eu sunt ok. Să ce? Adică dacă încă o jumătate de viață o duc cum am dus o jumătate asta de viață. Păi nu, că nu va mai fi invers. Invers. Am citit, zicea unul că ar fi mișto să fie invers. Să te naști bătrân și să mori tânăr. Să fie fix invers. Că atunci ar fi curba mult mai mișto. Da. Te bucuri mai mult fiind mai deștept la început și la final să fii mai copil. Da. Era filmul ăla, cum se cheamă? Benjamin Button. Curious Case of Benjamin Button. Deci, te-ai gândit ce faci în caz de apocalipsă? Da, în caz de apocalipsă... O să zicem că, ok, noi om afla un pic înaintea oamenilor. De unde să aflăm? Că mai avem prieteni prin astea, nu știu, și vine apocalipsa, măcar o oră înainte, 2 ore înainte. Păi... Dacă nu mai e așa din prima. În Bă, primul din rând război din Rusia. Așa. Ok. Știam că începe din toamnă. Dacă venea războiul la noi, eu plecam. Bă, îți dă bomba, acum zici. N-ai văzut aseară? Ce faci? Aseară a evacuat un mic oraș. Pardon, din Tulcea. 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 Că... Mic oraș din Tulcea? Mic oraș din județul Tulcea, da. Nu știu ce oraș. Că o dronă rusească a atacat o navă de pe malul celălalt al Dunării, plină cu GPL. Opa. Și a incendiu pe ea, nu știu dacă a explodat, și a evacuat că vis-a-vis de malul ăla era comuna asta sau ce era, și că risc mare de o explozie foarte mare. Și că, uite, bă, stai liniștit la tine acasă și zbubuie ăștia. Da. Eu plecam repede. Bă, dacă îți dă acum. Acum? Ce? Păi n-am. Acum. Știi vreun bunker atomic? Unde? Ar trebui să aibă clădire. Sigur tu ai. Tu ai la bogați tașca aia acolo. Sigur ai. N-ai cum să n-ai. Noi n-avem. Vreau să le mulțumesc partenerilor mei strategici de la Digi că au fost. Ce înseamnă să ai relații. Ai campanii cu ei. Aveam de filmat săptămâna trecută cu Digi și dintr-una în alta zic, mie nu mai merge cablul ca să puteți trimiteți nici mie, nu merge aici, merge foarte prost. Ce, sacadează? Nu, scade viteza, nu merge, uneori merge, uneori nu merge. Și nici acasă, la apartament la fel, nu merge. Și au venit într-o oră, mi-au verificat, să arsese ceva la intrarea. Dar nu unde stau eu, unde stau eu n-avem Digi. Ce vezi, satelit? Orange. Orange? Are televiziune? Are și televiziune, da. Mă gândeam că te conectezi direct la... Bă, că nu Teta stai Healing, da? Nu. A 7-a dimensiune. Nu, dar la apartamentul de la în comuna Pantelimon am Digi și aici. Unde stă colegul Liviu? Da, și am luat și de asta, cum se cheamă? Storage de aia la ei. La Digi? Da. Drive de ăla? Da, cum să nu mai folosesc WeTransfer-ul. Știi că WeTransfer-ul acum, dacă urci transfer prin el... Nu, și că și ăla e un mit. Am auzit și eu aia și am căutat-o. Îți pot folosi pentru training de AI. Și că îți pot folosi doar nu știu ce, dar nu conținutul ălea. De unde știi? Am citit și eu și unul care demonta chestia asta. Nu mai știi ce să crezi oricum. Păi eu de asta am renunțat la Vreau să-mi spui care dintre efectele astea ți se aplică ție. Ia. Fii atent. Bă, tu mi-ai zis tu ce faci în caz de apocalipsă. Ce dracu să fac, mă? Caut un... Fugi, unde te duci? Zi-mi ce vrei să însemne apocalipsă. Mâine vine ceva acum, nuclear, așa? În 2 ori că îi dă bomba. Păi caut un bunker antiatomic. Unde cauți bunker? Păi dă-mi exemplu, cum cauți? Făcut ca becăle. Unde cauți? Dă-mi exemplu, caut un bunker. Bă, aveți un bunker antiatomic. Unde un bunker? La cine? Crezi că prin filme? Cine are bunker, sigur? Ți-ai luat kit de supraviețuire? Mi-a luat pe dracu să mă ia, na. Vezi că o luat șoare cu ești. Nu! Adică Bebe, ia vine un pic, bebe. Nu! Bebe, ți-ai luat kit de supraviețuire pentru apocalipsă? Bă, dacă-ți bani odată, ești prost? Pentru război? Ce conține? Am foarte multe. Are foarte multe. Deci? Pastile de... Dar nu sta acolo, ori intri, ori ieși. Pastile de... Pe burtă. Nu. Ia de aici, vorbește. Stai mă, las că-i dau eu asta. Pentru nucleară. Ce are? Iod. Pastile cu iod, dar cu o anumită concentrație specială. E o singură pastilă, nu poți să iei mai mult. Așa. Am luat kit de supraviețuire cu cuțite chestii dacă ai nevoie. Mască. De gaze. Da. Am luat mănuși. Scuze, de unde le-ai luat? E un site cu kituri de supraviețuire. Nu, de pe EMAG. De pe EMAG le-am luat. Și fii atent, dacă și am nu o făcut comandat listă. atât de des. împreună. Nu! O Am luat făcut listă, cuțit de ăla fiecare cu alea, lucru. au stat 2 zile, ești nebun? În ce geacă le bagi?
Fii atent, nu, îți explic, fii atent. Le ținem în baie de serviciu, că e la ușă acolo. Este o baie de serviciu pentru că am gândit totul. Bun. În caz de... Fix la ieșire. Nu, că în unde mijlocul ești? casei. Ascultă, e în mijlocul casei. Așa. Noi, casa cum o avem destul de multe geamuri mari. Și atunci să avem mai multe frontiere cumva până să se întâmple lucrurile și stăm fix pe hol, unde nu există decât, sunt doar ușile pe care le închidem. Da. E cel mai bine izolat de absolut tot. Am luat și de ăsta de izolare pentru uși. Bandă. Dar nu e bandă, se ia strict pentru construcții. Ce de izolare pentru uși? Marginele ușilor, ca să nu ți intri din ala. Ceva foarte gros așa. Așa, bun. Așa. Deci să sigilezi ca să... Da, mă, ca să nu ți intri... Logic. Voi vă faceți adăpost în casă. Da. Da, mă! Ok, acum am înțeles. Da. Așa. Și singura este, și gândiți foarte bine, pentru că holul are directă intrare la o singură baie. Ok. Care nu are niciun geam, n-are nimic, adică e o baie perfect. Deci Și doar acolo exact voi în mijlocul trei casei. voi. Da. În baia aia. Și în baie. Da. Perfect. Dar de fapt, Auzi, ai luat kitul- conserve? Stai, nu. Kitul este gândit pentru că, de fapt, 24-48 de ore trebuie să stai izolat. Da. Sunt cele Luând mai și pastile letale. respective, mască, toate alea. Am luat mănuși subțiri, care să fie pentru contact și mănuși foarte groase ca Și să nu de intre... face examen de prostată. Așa. Băi, Trebuie bine, să am bă, mai luat. mai spune dacă ai probleme cu prostata. Am Full mai luat cavity foarte search. multe chestii. Foarte multe chestii. Dar cum te-ai gândit? Ai întrebat ce ChatGPT. Dar vezi că am stat vreo 2 ore și am vorbit cu el și am să-mi zică liste, am făcut liste, am Ai căutat scris la Galați? că dacă Ca să sunt ți-o sau facă din Galați. personalizat? Da, bă, și fii atent, ea când o comandat... Poate și ai tăi. Părinții mi-au luat atunci pastile cu iod. Le-au dat. Da, și mă, și ai mei. Păi eu atunci m-am născut. În 86. 86, da. În octombrie, mama era însărcinată cu mine. Era, da, nu prea s-a luat la tine. La mine mai rău. Că ai mei au rămas însărcinată fix după atunci. Atunci era Nu, belea. la mine era Acum deja. înțelegem problemele. Da, mă, noi suntem în generația Cernobâl. Da. Tu, păi ce? Eu sunt Cernobâl. Eu azi, bă, tu Deci nu tu ești ce? născut când... În 86. Deci n-are repercusiuni. Nu se întâmpla, mă, că s-a întâmplat în mai și eu m-am născut în toamnă. Era pregnantă. Pregnantă, Yes. gravidă. Așa, altceva mai vreți la mine? Nu mai, mulțumesc. Ok, o să Deci- vă dau o listă. Să-mi zici și mie de un Deci, senior fii kid de la... atent, ea când o Deci comandat... voi sunteți pregătiți să rămâneți în casă. Am mai multe site-uri pe care am luat. Înțeleg. Păi nu, pregătiți dacă cumva n-apucăm să ne mișcăm, Ok. rămânem în casă, ne Și pot. dacă e să puteți să vă mișcați, unde? Păi cred că mergem la Galați, deși... Ai sunat ca ăla cu... Și dacă puteți să vă teleportați La în Târgoviște. Da, păi eu cred că ori mergem la Galați, Bă, dacă ori e să dacă am... porniți din casă, cred că mă duc până la Galați. Ori plecăm din țară, dar nu știu unde. Și tu ce faci de apocalipsă? Mă duc la Galați. Să pleci. Nu mai plecăm. N-apucăm. Nu. Nu. 48 de ore se iese din... Da, ca să nu te ia... Da. Deci tu te ești pregătit pentru nucleară. Da. Păi ăștia la realitatea dau nucleara în fiecare seară. Pentru război mă pregătesc la kick. La... Deci... Păi eu nu mai stau în mijloc, că nu pot să dau. Combat 1 la 1. Ia auzi, mă, s-a pregătit Ștefania Muncava și de... Da, mă, e groasă cu ea. Și tu ce faci? O să-ți trimit Tu, da, mulțumesc frumos. Am luat și pastile pentru... Am crezut că ai să luat și pastile pentru tine. Ca să faci apa potabilă. Să faci apă potabilă. Știți că trebuie să faceți din pipi apă potabilă, nu? Cum? Se poate? O fierbi. Da, fierbi și după aia pui un... E mai greu. Pui un tifon deasupra, o arată Bear Grylls ăla. Că dacă chiar rămâi fără Bear apă... Grylls. Bear. A murit? Nu. Nu, el a murit. Pui un tifon, Steve Irwin a murit. o lași, pui ceva deasupra un capac și lași să facă condens. Și condensul se va ridica și când se ridică trebuie să lași să curgă în altă parte. Și atunci rămâne doar toxina de la pipi pe fund acolo. Smart. Da, nu, asta e Da, nu. Despre Mă ales. rog, dacă ajungi în alea albei așa, Deci ești tu prost. plan n-ai. Are Ștefania. Păi nu, l-am făcut împreună. Sunt convins. Păi da, mă, păi dar cine a terorizat-o? Ce Bă, dacă cuțitaș? vine, ce facem? Ce cuțitaș te-ai luat? Cuțitoi. Ți-ai luat șuriu. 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 Dar fii atent, ea o dat comandă de pe EMAG și nu mai verificat adresa. Și a venit la Liviu acasă. Și mă sună Liviu. Bă, Am un kit de apocalipsă. Bă, tot vin de la voi, vin colete foarte multe. Un portbagaj plin.
Bă, plin, că l-a luat ori 2, adică 2 măști, 2 alea, 2 ori 2. Ai mască de aia mare. Cum de la? Mască de gaze, da. Dar și nu mai sunt ce le țineți. În baie. N-aveți o punguță? Nu, păi de unde bă punguță, că-i pungoaie îți trebuie? Mama mea. Păi da, când au fost, de exemplu, când am nimerit la uraganul ăla, Ragasa ăla, Așa. în Hong Kong, îmi zicea prieten, bă, fă-ți un bagaj mic, că în caz că fie ceva, să poți evacua repede. Și sunt seara aia, zic lui Soarec, bă, hai să ne facem, că avem trollerele alea de cabină, alea mici, hai să ne punem ceva aici și... și ea zice, păi de mie nu mica machiajele. Și zic, păi dă-le încolo de machiaje. Păi cum, că mie nu mi-cap toate hainele, că nu știu ce să las aici. Bă, zic, ia ceva, cât să... Ia și tu 2 kiloți. 2 așa e. Păi nu, eu nu plec fără machiajele mele. Ea problema era la machiaj. Deci asta facem noi de apocalipsă. Da. Răspunde-mi aici. Ce sunt Am eu? 5 efecte pentru tine. Cognitiv-comportamentale. Zi-mi... Păi nenumăr mele. Ai numerele mele. Acum ți le enumăr. Efectul Pygmalion. Când așteptările altora influențează performanța noastră. O ai? Așteptările altora? Da, adică să faci mai mult de gura lumii. E nu, un pic la noi. E, dar nu. E un pic, dar nu, da. Predominant. Rick Rubin zice că... Știți cine e Rick Rubin? Unul dintre cei mai mari producători. Așa. Zice că ultimul... Nu sunt total de acord cu asta, dar sunt pe acolo. Ultimul la care te gândești când scrii muzică ar trebui să fie publicul. Pentru că e... Corect. Pentru că rețeta nu e aia. Să scrii tu că mergi un trend și că atunci tu nu mai ești autentic și... Trebuie să te gândești la el puțin, dar trebuie să fii tu true și după aia o să vadă publicul dacă vine după tine sau nu. Placebo. Când crezi că ceva funcționează. Asta, pentru ăștia care comentează muzica. Dom'le, dar asta sună cam nu știu cum. Păi nu-i pentru tine. Da. Nu-i pentru tine. Bă, muzica, sau episoadele astea. Dom'le, vorbiți cam mult, ne interesa. Nu te uita. Noi nu facem episodul ăsta pentru tine. Sau pentru tine, sau pentru... Da, noi facem cine vrea pentru să noi. Și cine vrea să se uite, să uită. De asta de multe ori și noi ne mirăm cum dracu de vă uitați la noi. Adică, dar nu-i pentru nimeni. A venit acum la Hard Rock, au venit 2 fete, mamă, fiică, erau îmbrăcate cu fierți. Dar de unde au? Luaseră pe alea primele, de a scris firți. Una avea cu firți, una avea cu fierți. Vai. Așa, efectul halo. Halo! Mai știți la Yahoo Messenger? Placebo, da. Eu nu... Crezi că... Nu. Adică să iei vreo pastilă să crezi că funcționează și că chiar să funcționeze doar în capul tău? N-am stat să gândesc. Nu cred. Adică vitaminele astea pe care tu le iei, crezi că sunt placebo sau chiar contează un pic? Eu cred că chiar contează. Nu știu astea, cisteina și toate alea de le iau, dar magneziu. Da. Cum am început să reiau, că am făcut o pauză, nu-i bine să iei într-una. Mi-a crescut recovery-ul, dorm mai bine, mai odihnit, că ajută la regenerarea cognitivă. Ia scoate aplicația. Să vedem niște statistici. Acum îți rău, 60%. Dar mă rog, am dormit puțin. Vreau așa, vreau să te duci la sleep-ul de azi noapte. M-am culcat la 1:30. Te-ai culcat târziu? Târziu, da. La sleep. Vreau să-mi spui cât îți zice ție hours versus needed. 88%. Deci fii atent, sleep performance-ul e din 90%, deci e foarte bine. Doar că orele pe care am dormit... Eu am 69% slab. Sleep consistency. 72. 86. Sleep efficiency? 98. 93. High sleep stress? 0. Mamă, 0. Bravo. 9. Și zi-mi cât stai awake. Awake? 8 minute. Bravo. 30. REM? REM 2 ore. Da, de fapt, nu zi în procente, că poate adormi mai mult decât mine. Deci, awake 1%. 7. Light 46. 41. Deep 26. 22. Și REM 27. 30. Da, dorm bine și eu. Dorm bine sleep și deep și REM. Chiar dacă dorm puțin, mă odihnesc super bine. Numai că el îmi zice că ar trebui să dorm 10 ore. Și eu dorm 7. în funcție de ce faci tu. În funcție de ce fac. Și mie, eu am dormit acum 7 hours of sleep, 7 ore, dar am făcut mult efort ieri. Și m-am culcat la 1:30, 2, cât am zis acolo, nu mai știu la cât. Stai să văd. La 1:30.
Deci el mi-a zis, până la 12 și nu un sfert, deja trebuie să dormi, bag-te în pat. O venit soare, cum am luat cu ea la vorbă, la astea, na. Și mai jos acolo cât ai? Heart, nu HRV-ul, ci altul imediat. VO2 Max ăla. VO2 Max, ia stai cu bag aici. Și că asta e un indice foarte bun la bărbați să-l vezi. 47. 47. Eu am mai bine, 51. Mi-a crescut pe ultimele 6 luni. Aveam 48, 49, după aia 2 luni, după aia 50, după aia 51. Dar ce asta? Citește, am vorbit cu Dani foarte mult de treaba asta. Your cardio fitness level e 47. Exact. Ești bine și tu ești. E nivelul... Când te duci la doctor să-ți facă ăla de anduranță, da. Okay. Asta îți măsoară, VO2 Max. Cu cât ai mai mare, cu atât e mai bun. Și că la bărbați ar fi cam 40. Da, cei peste 40 ceva, suntem bine. HRV-ul cum stai? HRV-ul ăla e de la om la om. Eu maximul al meu este de 50 ceva. N-am avut în viața mea mai mult. Eu sunt acum între... la 60% recovery am 139. Eu sunt între 22 și 50 și ceva. Uai. Eu dacă văd 22, eu am impresia că mor. 35 e media la mine. Nu. La mine media e 100 și ceva. Resting heart rate? Tu aici ai mai puțin sigur. Resting heart rate, stai să văd în seara asta. Nu, vezi 50. Vezi că nu e bine. Vezi că eu am 62. Nu, de fapt e 49 RHR-ul ăsta, dar eu aveam undeva între 40 și 45. Mamă, așa puțin? Da. E bine. Vlad de oxigen? 98% parcă. 95. 97. Și atâta. Și rata de respirații? Respiratory rate. Unde ți-o arată? Lângă Vlad de oxigen. 16,7. 17,5. Și sunt parametri. Eu sunt între 16,7 și 17,1. Ok. Și deci, cât skin temperature? +1. +0,1. Am făcut mai frig azi noapte eu. Dar care? Cât zice că la tine ar trebui să fie? Dă click pe ea. Green, la cât zice ție? Green îmi dă la între -2 și +2. Nu, dă click pe... Da. Your skin temperature is of 34 de grade is within your typical range, între 33,7 34,1. Ok. Da, eu am mai jos toată temperatura. 33,1 Pentru că tu ești mai rece. Sunt mai rece. Eu sunt un tip mai călduros dulce și mai călduros și mai prietenos față de Florin, care e un tip rece. Continuăm. Efectul halo. Tendința de a judeca o persoană în totalitate pe baza unei singure trăsături pozitive. Da. Pozitive, nu, adică eu negativ. E frumos, deci sigur e și deștept. Nu faci. Nu. Efectul Barnum. Acceptarea afirmațiilor vagi ca fiind profund profesionale. Asta e horoscopul. Nu. Ți-am zis, nu? V-am zis de ăla atunci, nu? Dar a făcut, cum îl cheamă? O să vă zic, Darren... De-a adus o grămadă de oameni într-o încăpere, 10 oameni. Ți-am zis. Da, și le-a dat același lucru. Da, asta mulți oameni l-au. Adică să crezi că orice ar vorbi cineva, e despre mine. Și de asta și lumea comentează în comentarii. Când zici ceva nasol, să nu crede, aoleu, despre mine. Nu, e despre tine dacă vrei să fie despre tine. Pe internet, nu-i despre voi, bă. Dacă ți-ți veni să comentezi. Înseamnă că e despre tine. Da, e că tu cum crezi că zic, să uită ăștia, vorbesc doi, zic, ia uite mă ce ăsta de mine. Bă, deci eu m-am uitat acum, încep să apară ăștia, conducători auto, profesioniști, care conduc. La ce, mă, la podcastul ăla. Mi se pare cel mai tare podcast ăla cu băiatul ăla, îmi place de mor de el. Bă, boss, îți niște cioflingari. Și știu e mai bine, nu? Că nu pui cauciucurile pe spate. Că nu pui așa, taci, bă, dracu. Bă, omul are probleme la un ochi. E-s ochelari de vedere aia. Câți heliomați? Aia e, aici e multă lumină, se închid. Ce, a comentat că stă cu ochelari? Da. Hai, bă. Au comentat, da, bă, bine, bă, unii scriu atât de prost gramatical, mă face lumea prost, mă face toate alea. Și le-am zis, bă, bine, măcar dracu, că nu-s prost, că mă fac urât, că-s urât. Ok, dar bine că nu-s prost. Adică, la cum comentează. Bă, dacă vezi ce comentarii, bă, te sperii, bă, ești prost. Dacă băiatul ăla, care e unul dintre cei 100 de instructori certificați BMW și-au făcut niște școală, multă școală, experiență, treaba asta, o studiat din orice punct de vedere al fizicii, al psihicului, în toate felurile. Vă zici niște chestii gratis. Și tu zici, du-te, bă, dracu de prost. Bă, tu-ți dai seama că eu am mai văzut comentând la ce ultima oară, la Marele Premiu al Braziliei, la Formula 1. Pe a alunecat mașina lui ăla. Păi n-a știu cum să...
Bă! Da, bă! Ăia la Formula 1 au cei mai mulți bani băgați în toate tehnologiile ever și studiază... Bă, dar vreau să vă zic din suflet. N-am cum să fac, adică... Doamne! Din ce vine asta? Din lipsa de educație, din lipsa de interes, din superficialitate, din... Nu știu din ce vine, dar când lași un comentariu de ăla, bă, eu n-aș putea, bă, să-i las... Bă, nu știu, dacă fac muzică, n-aș putea să-i zic unuia care face muzică că, bă, e prost, sau știu eu mai bine cum se face. Da, mă, nu, pentru că tu nu concepi să-ți umpli timpul cu ceva... Bă, nu știu, că dacă nu-ți place, nu te uiți. Nu te uiți și zici, bă, ești de căcat. Păi nu te uita că nu-ți place, n-are legătură cu tine. Bă, nu vă pricepeți, bă, în fața unora care fac școală. Eu nu pot să eu oricât fac eu video muzică. Dacă vine unul cu o facultate de film, de imagine, de muzică, conservatori și de alea, stau în drept în fața lui. Evident, că are școală, îl ascult, poate am și eu o idee normal. Sau ceva, dar nu pot să-i judec cunoștințele. Zic, nu știi tu, bă, tâmpitule, cum e sol minor. Zic eu cum e, că le iei cu altceva. Bă, nu pot să fac asta, nu știu, n-am cum. Asta e problema la noi. Bă, dar nu se mai învață o dată lumea, nu mai intră pe internetul ăsta. Pentru că în ultimii 35 de ani n-a mai privit nimeni școala, adică nu, statul nu i-a mai dat importanță școlii ca o autoritate, atunci a pierdut încrederea. Și lumea crede, lasă-mă ce am învățat, știu eu, citesc eu 2 de-astea și știu eu. Bă, oamenii cu școală întotdeauna o să aibă o bază ce vorbesc. Că nu poți să zici, păi nu sunt de acord cu... Păi nu, că n-ai cum să fii de acord, că așa e fact. E un fact. Când cade bomba nucleară, se întâmplă așa. Nu, bă, nu mai luați iod, că știu eu. Că știu eu, că iodul ăla am auzit eu. Că... Exact. Da, e matematică, fizică și unde nu pot schimba. Hai că ne-am luat iar cu... Iar că m-am enervat, mi-am adus aminte, bă. Efectul Dunning-Kruger. Ăsta vreau să-l vorbesc. Când cei mai... stai mă, că astea pe grup. Vreau să-l vorbesc cu un profesor de psihologie pe ăsta. Când cei mai puțin pregătiți au cea mai mare încredere și invers. Asta e. Ai cea mai mare... Cu cât... E super adevărată vorba aia și am înțeles-o abia după 35 de ani, 33 de ani. Cu cât știi mai mult, cu atât îți dai seama că știi cât de puțin știi. Cu cât știi mai mult și cu cât înveți mai mult, îți dai seama, bă, mai sunt chestii de învățat, sunt chestii... Bă, dacă deschid și caut în Photoshop-ul ăla, dau pe help-ul ăla, sunt milioane de chestii pe care aș putea să le învăț de acolo. Mie mi-o luat să învăț Photoshop-ul undeva la 60%, 70% zic eu că știu, 7 ani. Mamă, eu nu știu nici, cred că nici 20%. Păi nu depinde câte ai lovit. Eu nu era, eu editam poze pentru marile publicații. Mă rog, nu contează. Eu când deschid Cubase-ul, când fac muzică, eu sunt fascinat, ești prost, că de fiecare dată găsesc câte ceva ce nu știam să fac. La fel fac eu în Logic. Bă, ești prost, mi se pare extraordinar. Mă vede Marian că editez în mașină și Marian stă tot timpul pe scaun din spatele meu, eu stau în fața lui. Și îmi vede monitorul tot timpul. Și când face? Ce faci acolo? Păi zic, uite, curăț asta și dă laptopul acolo. 2-3 de alea, gata. Zic, bă, și aici, păi citiți, bă, help, învățați să folosiți programul înainte, că sunt miliarde de shortcut-uri și tool-uri și voi stați să le faceți cu mouse-ul. Da, și eu fac la fel. Cu automatizările, cu alea. Bă, e extraordinar. Când îi dau reverb, deci ceva, mamă, mi-a spart fața. Și au apărut și ăsta, varianta asta nouă, gata, bă, ești prost pentru mine. Au apărut Cubase 15, n-are niște features-uri atât de life-changing, dar... I-a băgat stem splitter? Da, i-a băgat. Da, nu știu, nici n-am testat. Adică atât de... Că sunt altele mult mai bune. Logic l-a updatat, ți-am zis, l-a făcut acum și pe mai multe instrumente. Și vreau să mai vorbesc despre, nu știu dacă e aici, sindromul impostorului, vreau să vorbesc cu cineva. Bă, eu încă în muzică, și eu, dar e rău, bă, că l-avem... Bă, e rău, bă, dar mi-e rușine de oameni. Mi-e rușine de oameni care... Deci, fii de oameni care chiar știu. Da, bă, de sindromul impostorului ăsta, mi-e rușine... De unde a apărut? Eu am aflat cu câțiva ani, cum se numește. Sindromul impostorului. Că aveam o rușine așa față de oamenii care au studiat în amănunt niște lucruri și eu cu lucrurile alea. Eu chiar cred, nu știu, acum sunt mai puțin pregătit decât mulți, așa, dar cumva lucrurile pe care le fac au succes mai mare decât. Și am un soi de rușine, adică eu, de exemplu, și orice piesă mi-o spart mie sau ceva, mă bucuram, dar nu mă bucuram. Că mi se părea că eram așa, gen, bă, dacă e un noroc, dacă e... La mine s-a dovedit că nu e noroc de-a lungul... Da, mi-era
mi-era rușine să vorbesc cu un om care face muzică și zic, cum ai făcut aia? Da, am cântat așa, miau. Ei, eu auzeam de astea. Deci Don Baxter e unul dintre cei mai buni producători pe care eu îi cunosc. Sau era, că acum nu am mai făcut de mult. Suna zid la el. Folosea 4 instrumente, atât. Avea 8 tobii, 8 premiere, 8 fuși. Ca bancă de sunet așa. Da? Și 4 instrumente, atât. Dar erau atât de bine alese. Normal. Și a venit Șerban și omul, știi cum e Șerban, cântă cu toate armoniile. Toate trompele, cu cap de elefant, cânta meu într-una. Cânta și venea Baxter. Nu, cocoș. Prea mult. Miau, uite, așa trebuie să cânti. Cu 3 degete. Păi dacă vrei să faci muzică de asta, nu? Într-adevăr, la Șerban suna zid. Adică, mergea totul împreună, tot. Doar că era foarte aglomerat, nu era, știi, digerabilă. Miau, dârla, da. Baza. Da. Și eu am treaba asta, inclusiv față de Șerban, față de ăștia, deși mă știu cu ei. Am un soi de, oamenii știu muzică, deși știu și procesul creativ, că nu trebuie să știi muzică. Adică majoritatea producătorilor mari n-au școală de muzică. Și pe video, la fel, nu mai zic. Pe video e ceva... Trebuie să scăpăm de dânsul. Dar eu nu înțeleg cum tu de ce l-ai? Eu l-am avut și Dar de ce? Pentru că tu știi muzică de adevărat. Două motive. Nu am studiat muzică cum au studiat alții, am făcut singur. Da. Și atunci tot timpul am crezut că ăla care are școală știe mult mai bine decât mine. După care mi-am dat seama că mai contează și gustul și ce asculți, cum te educi, nu doar școala. Da. Și atunci, adică de exemplu, dacă mă punea ea cu 10 ani, eu știu muzică și putem să am o conversație cu cineva care a studiat muzică, da. Dar neavând școală, nu deschid... Te simțeai inferior. Exact, nu mă băgam în conversație, că mă gândeam, zic, păi dacă îmi zice una de aia și eu nu știu și o să-și dea seama că de fapt nu știu nimic, atunci mai bine nu zic nimic. Sau să vorbesc, sau cum mai zic acum, uite, ăsta e acordul ăla și terța și că... Înainte le știam și înainte, dar nu le ziceam cât de rușine că... N-aveai încredere în tine, dacă zic, exact, dacă zic o prostie, gata, mă ajut de clăma pentru prostie. Și până mă dau că nu e despre asta. N-aveai sau la încredere în tine. N-aveam tupeu când mă duceam. Deci dacă pe mine mă pui acasă să-ți cânt și să-ți trag niște linii melodice, îți fac 100 de variante. Da. Le cânt pe toate. Când mă duceam undeva la un studio, îmi treceau pe cap toate și pe un gândea zic, parcă nu-i bună, nu zic, nu o dau pe gura. Și începeau alții cu alte linii melodice și, zic, dar parcă a mea e mai bună în capul meu, dar o zic? Hai că nu o zic. Și tăceam așa. Și lumea zice, dar n-ai o idee? Zic, dar poți mă dai acasă să fac acasă? Da? Da, mi-era rușine, nu știu. Nu, eu asta n-am avut, adică noi lucram într-una împreună și făceam acolo ce venea pe loc. Acasă ce mai luam, mai făceam beat-uri. De că mai fac eu acasă, mă mai joc eu. Că stăteam eu mediul meu normal, și îmi permiteam să fac greșeli. Acolo când ești cu mulți, și mai ales când ai sesiuni cu băieți de aia de afară, îți tremur chiloții pe tine, ești foarte mult timp n-am știut și încă sunt pe acolo. Nu știu să-mi evaluez foarte bine obiectiv. Ce? Munca mea sau o idee de-a mea. Nu știu să-mi evaluez foarte bine și mi-am dat seama că e și foarte greșit să evaluezi totul așa, că tu le evaluezi din principiile tale, adică din standardele tale. Te raportezi la ceva și o evaluezi raportat la toată chestia. Eu cred că eu știu să-mi evaluez munca, e în funcție de valoarea timpului tău. Adică cât de ocupat ești, câți bani faci în timpul ăla ocupat, versus cât îți ocupă un din ăsta. Eu am mai întâlnit și treaba asta. Mie dacă îmi dai să fac o piesă acum, custom, vine compania cu tare sau artistul cu tare, fă-mă piesă. În 15 ani, da, sau când fac eu 17 ani, de când am pus eu mâna prima oară să fac muzică, pot să-ți fac o piesă între jumătate de oră și 3 ore. Ok! Bă, o piesă, un demo bun. Mulți sau asta. Păi, dar nu merită bani ăștia. Pe cum ai făcut tu? Muncii 3 ore? Păi stai un pic, că mi-au luat 17 ani să pot să ajung în 3 ore. Adică tu trebuie să pui aia. Dar din mult... asta... Știi? Adică doar că valoarea e raportată în timp. Bă, cât timp aloc eu unui proiect? Sau unui, uite, că mă mai sună lumea. Hai să facem nu știu ce. Hai să ne întâlnim. Și zic, bă, cât îmi ia mie? 3 ore dintr-o zi să facă? Păi eu în 3 ore fac atâtea lucruri? N-am cum. Ori nu mă bag, dar eu gândeam mai mult stilistic. Nu, păi stilistic e subiectiv. Subiectiv. E foarte subiectiv. Și eu tot timpul priveam
mergeam la un studio și ziceam, păi dacă lucrez cu ăla înseamnă că ăla știe. Înseamnă că ideea mea nu e la fel de bună ca lui, să nu zic că poți fi prost. Și pe ăla înseamnă, stai mă, e super subiectiv chestia asta. Nu poți să-i zici unuia, ai proastă ideea ta. Poți să-i zici, nu-mi place, că proastă nu e niciuna, că e o șiruire de note. Da, și poate pentru unul e bună. Vezi, bă, câte... Da, eu cream că tu n-ai asta. Eu în locul tău n-aș avea. Pe mine asta mă dă înapoi. Că eu nu știu muzică la nivelul la care știți voi și eu chiar nu pot să port o discuție pe muzică. Pe video pot, că am cumva, să zicem că e mai ușor. Cel puțin tehnic. Dar pe muzică, de exemplu, tu știi să cânti la toate alea posibile. Cum da, dar n-are legătură. Știu, e doar în capul nostru. Da, mă, sindromul impostorului ăsta e ceva, bă, m-a fugărit. Vezi că îmi place asta, deci efectul Ikea. Cum? Valorizăm și iubim mai mult ce am construit noi, chiar dacă e imperfect. Corect. Că am citit studii despre cum s-au gândit la Ikea să o facă. Unul, că au redus costurile foarte mult, ambalându-le așa și costuri cu transportul, cu depozitarea, că nu mai ocupă un birou atâta, plus că costurile le-au dublat făcându-l pe om să facă ce ar fi trebuit să facă ei. Și omul o face cu plăcere. La fel ca spălătoriile self-service. O-ți fiert pe alea. Mamă, și simți că faci cu mâna ta. Faci cu mâna ta și e atât direct. Băi, și dai mai mulți bani decât la ăla. Da. Și e ca și când te duci în curtea ta și sări pe acolo gazonul tău. Eu așa mă simt. Vezi ce înseamnă psihologia și la magazine, la fel, să știi, să aranjezi alea pe raf, toate au... Bă, dar cine dracu ziceam, mă, de... Afară sunt companii care producători de vitrine. Așa. Care fac la lanțurile astea mari. Cătălin zicea. Lanțurile astea mari, Vuitton, Gucci, că nu vrei să știi câți bani sunt în industria asta. Că sunt niște băieți, că știi cum e, când francizez, de exemplu, cum e Vuitton, dau exemplu, că ei sunt toată lumea. Dacă tu te duci în toată lumea, tot arată la fel. Da. Dai seama, trebuie să ai aceiași furnizori de materiale, de nu știu ce. Și sunt companii care cu asta fac scenografii de produs. Da. Sau de produs. Băi, ești nebun. Da. Dar nu m-am gândit niciodată la... Bine, bănuiam că sunt cum sunt magazinele Nike. Miros la fel. Au aceleași materiale, același design, aceeași treabă, ca să te simți la fel peste tot. Efectul spectatorului. În situații de criză, cu cât sunt mai mulți oameni martori, cu atât scade probabilitatea ca cineva să intervină. Eu n-am asta. Cu cât sunt mai mulți într-o clasă, de exemplu... Eu vorbeam într-una și cu mulți, cu puțini. Eu nu vorbeam niciodată. Apropo de sindromul impostorului, altceva. Că asta e foarte important. Ți teamă. Ai un soi de teamă de asta, să vorbești în public? Da, am și vorbit la podcast cu domn profesor. Eu nu m-am dus la dizertație de teamă de a susține ceva în public. Cu toate că cântam deja și eram pe scenă și nu mă deranja. Mă, și eu am la fel asta. Nu pot. Mă mai cheamă oamenii pe la summit-uri, pe la de-astea, speakers. Și eu am fost la câteva... Am mai învins-o, da, acum pot să mă duc. Am fost la facultăți, am mai vorbit, mă chema și pe mine, nu pot. Nu mă chema, nu. E cea mai mare panica mea. Și tu zic, păi cum mă, că te duci pe scenă? Nu e același lucru. Acolo sunt mediul meu. Exact. E mediul meu, îl știu ce să fac. Am făcut-o de mii de ori. Mi-e ușor. Eu m-am relaxat de când sunt la TV, de când vorbesc cu... Da. Bă, da, și la TV e diferit. Bă, e altceva când ești într-o sală asta. Eu respect speaker ăștia mult, ești nebun. Bună ziua, haideți să vorbim despre... Păi eu cred că e blanc. Deci până trebuie să vorbim. Plus că, la fel, sindromul impostorului. Ce mă ascultă pe mine aia? Cine mă ascultă? Nu cred eu că la nivelul ăla în care mă asculte cineva. Uite, săptămâna viitoare mă duc cu inspectoratul de poliție din județul nostru. Mă duc la o școală sau două din Chitila, Mogoșoaia, să vorbesc împreună cu de safety, de mai multe chestii. La școli. Da. Știi cum veneau și aveai câte o oră de asta, așa, și cu întrebări. Am mai fost și la FEJ, la jurnaliști și comunicare, am vorbit am fost și cu Ilona pe acolo. Da, acolo m-am mai relaxat. Acum pot. Dar când eram în facultate, nu mă prezentam dacă trebuia să susțin ceva în fața clasei. Nu am susținut dezertația, nu m-am dus. M-am dus și m-am susținut-o separat cu profesora într-o clasă. De frica, dar nu de frica, de faza că se uită ochii mulți la tine care te judecă în momentul ăla și o să zică ceva. Și fix asta, cu asta deschid podcastul care se lansează azi când filmăm noi, cu domn profesor și zice că asta este o chestie pe care ar trebui să o pierzi pe la 12 ani.
faza asta cognitiv, nu știu cum, să nu te mai intereseze ce zic oamenii din jur. Păi da, mă, fii atent, uite, de exemplu, generația asta mai, ăștia care au acum vreo 14-15 ani, Da. ei la școlile astea mai așa, îi învață treaba asta. Și, de exemplu, niște copii de unui prieten de-al meu, o trebuie să vorbească în fața mai multor oameni, să-i primească, hei, am făcut asta, am pregătit asta. Și ce o treabă ești? Că mi-a zis, nu intri tu să le zici tu că bine ați venit, că nu știu ce. Eu? Doamne, ești mai degrabă mă arunc în cap. De la balcon, ești, nu fac asta. Ia du-te tu, mă. S-a dus fisul, o lua microfonul, bună seara, bine v-am. Da. Și eu eram zic, băi, ești prost, dar ce curaj are. Că, n-au nicio treabă cu asta. Eu eram mare drag. Nu puteam să zic, nu pot, adică eu intru în pământ. Uite, eram în facultate și aveam un bar lângă, dar cred că ți-am mai povestit asta, dar se leagă. Lângă regie se chema London și se făcea karaoke în fiecare seară. Și eu mă duceam la masă, mi-era rușine să cânt. De ce? Mi-era rușine să cânt. Când mă gândeam, între toți amatorii, îți dai seama, apare unul care cântă mai bine, se uită toată lumea, zice, și eu stăteam la masă, cu un microfon, cântam eu, și eu stăteam în picioare cu alt microfon și mima. Vai. Și câștigai o sticlă, o treacă. Vai. Și s-a întâmplat de dăți la rând și la un moment dat S-a prins unul. îi zice, hai vino aici să iei premiu. Și îl urcă pe scenă și când l-a urcat pe scenă a zis, mai cântă-ne ceva. Și eu înțeleg, nu mai cânt acum. Vai. Deci ai făcut infracțiune. Și atunci s-a dat seama că de fapt cântam eu de la masă. Ok, mam. Ce bun e asta. Da, și Onții nu avea pe asta. De exemplu, nu are probleme să ridici în picioare. Nu are, nu-l interesează. Da, eu sunt anxios. Foarte anxios, de fel. Ia să vedem ce zice. Că mă mai vedeți că mi-a scris un prost. Alt prost. Un prost, îți dai seama. Mi-a scris, zice, da, mă, ești mare vedetă, mergi prin aeroport cu gluga în cap și cu ochelari la ochi, că stai liniștit că nu te recunoaște nimeni. Ba, da, mă recunosc, dar nu despre asta. Eu merg pentru mine, bă. Eu merg așa pentru mine. 1, că de multe ori în aeroport îți dimineața, care sunt mutilat la față. Și 2, mă simt eu mai în siguranță, că nu se uită lumea la mine. Chiar dacă nu se uită sau se uită, dar eu mă simt eu mult mai în siguranță. Știai că atunci când roșești, stomacul tău se înroșește și el? Șoarecul face asta des. Cum adică? Se înroșește. Se înroșește? Sistemul nervos trimite semnal de dilatare a vaselor de sânge și în organe de la nivelul pielii. De-aia se înroșește fața. Cred că de-aia când ți-e frică sau când ceva, da, te rușinezi, de asta și m-am căcat pe mine. De la asta vine. Că îți dilată... Sau când bei alcool, da. Îți dilată... Se dilată mațul. Găos. Nu, găos. Se dilată mațul. Ce prostii vorbim aici, Doamne ferește, și lumea se uită la noi și face sute de mii de vizualizări. Da. Bă, nu vă mai uitați la noi. Știi că atunci când îți amintești ceva, nu retrăiești amintirea originală, ci... Haide să vorbim puțin despre deja vu. Da. Am găsit cea mai plauzibilă explicație logică, medicală. Cu ea merg. Deci dacă nu am dreptate, mă doare în cur. Păi ea o cred. Mie îmi place. Da. Mie îmi place asta și mi se pare logică. E singura care a putut să-mi explice logic până acum. Ai pățit vreodată vis conștient? Adică să-ți se trezească corpul și să-ți rămână creierul în subconștient? Da, sau visam și eram 100%, adică știam că sunt vis, dar eu visam. Așa, eu am pățit o singură dată, eram singur în casă, visam ceva foarte urât, m-am trezit, corpul mi s-a trezit și am rămas în starea aia, mâncați și rău de tot, m-a bufnit plânsul, era 3 dimineața, groaznic, am fost cea mai proastă experiență din viața mea. Da. Și legându-se cu deja vu, conștientul și subconștientul, da? Cică, deja vu este de fapt lagul, latența creierului dintre conștient și subconștient. Adică dacă eu văd o chestie care se întâmplă acum și nu sunt atent, subconștientul a procesat-o deja, conștientul o procesează după o secundă și crede că a mai văzut-o. Dar a văzut-o subconștientul mai devreme. Și conștientul abia o realizează după câteva secunde. Și de asta e. Mi se pare super plauzibil. Să lăsați, vă rog frumos, în comentarii. Bă, prostule, am chiar un studiu de la... toate astea. Vă zic eu, ce deja vu. Ia ziceți-ne voi ce deja vu. Da, vă zicem noi ce ține.
Stai să vezi câte comentarii că sunt. impulsul electric, că explic acolo, medical, impulsul electric, dacă ești într-o fază, nu știu, subconștient mai multe faze, când stă, când e la stare latentă, când lucrează, când nu lucrează, când doarme, când toate stările astea, și impulsul de electric dintre conștient și subconștient se face, conexiunea se face printr-un impuls electric. Totul și electric. ai latență. Și are lag acolo, da. Și ăla ar fi deja vrut. Deci asta e o manglă, dar mie îmi place când am... Și mie. Da, îmi place, dar în același timp mă panichez. Ce Nu, eu mă panichez, zic, bă, sper să nu se întâmple ceva rău, că am mai văzut asta. Da, ai destul de des, nu? Da, o dată, de ori pe lună tot am. Da. Bă, și exact la fel se întâmplă. Bă, la fel, știu, pot intui, zic, acum, păi eu știam până că da. Bă, e dubios, ești nebun, da. Tare și creierul ăsta. Știați că 80% dintre lucrurile de care nu vă temeți niciodată nu se vor întâmpla? Cum? Adică, de exemplu, eu că mă tem că mor în fiecare seară. Da, bine asta, da, mă, bă, dar eu nu știu cum să scap de problemele astea. Noi zici, suntem la psiholog, deci noi ne plângem. Ia pastile, am sindromul cu tare, nu știu cum să scap, ăsta moare noaptea, în fiecare noapte, adică zici, suntem la psiholog. Tu? Ia. Lucrurile la care mă gândesc că o să se întâmple, majoritatea de ele, dacă m-am gândit la ele, nu se mai întâmplă. Tu ești invers. Tu ești invers. Auraj zice lucruri la care te gândești că se vor întâmpla, nu se vor întâmpla. Rele. Nu ți se întâmplă. Rele. Ok, rele, pe partea rea. Adică dacă m-am gândit că intră mașina în mine, da? Nu intră niciodată. Păi ok. Până într-o zi, când o să zici... Dar nu e asta, bă, ești nebun, că dacă mă gândesc că nu o să cad de pe bloc, uite că nu cad. Da, nu trebuie să te urci pe bloc. Eu chiar cred asta și o cred din ce în ce mai mult știți că nu sunt cu energia, la extrem. Nu sunt în extremul ăla, tu să zic. Dar sunt ferm convins că la ce te gândești, aia atragi. Da. Mi s-a întâmplat de foarte multe ori. Și chestii mari, nu. La ce te gândești și spre ce canalizezi tu energia, o să se întâmple la un moment dat. Sau... Da. Nu cred nici la hai să manifestăm mâine și poimine o să mi se întâmple. Bă, nu ai văzut că mi-a dat șoare cu mesaj? Ce? De nicăieri așa. Acum zic. Ia să vedem. Până găsești-o la știai că dacă zâmbești chiar și forțat, creierul tău crede că ești fericit? Vezi ce creier prost? Poți să-l tricuiești? Păi nu fac eu hack? Fii atent. Ia. Ce zice șoare? Bebe, să te oprești la 11 și 11 și să manifestezi, ok? Că e portal energetic. Bine, pa! Și eu zic... Stai, ea mi-a zis la... Să te oprești? Ea mi-a zis să te oprești să manifestezi, că e portal energetic. Așa. Și la 11 și 7 minute. Și i-am zis, dar cine îți zice ție toate lucrurile astea? Este la ora 11 și 11, pe data de 11 și 11. A fost, am ratat-o și eu. Să ții ceva alb în mână sau să pui prosop alb pe tine. Și eu, m-am uitat. Asta era la 11 și 9 minute. Am făcut, nu știu ce am făcut, m-am uitat 11 și 13. Și zic, am uitat. Am făcut ce am făcut și o trecut ora 11 și 11. Am făcut eu, e ok. Am făcut-o de aia și ai zis, pentru spic. Dar eu nu înțeleg de unde să citești, vedea, portal energetic. Dar pot înțelege că se oprește lumea și că lumea pe atunci, sau mulți oameni își canalizează energiile pozitive în fiecare într-o direcție și atunci poate influența, să zicem. Da, bă, nu, l-am eu ratat, ești nebun, n-am trebuit. Sau 333 noaptea, Drăgulin vede întotdeauna, îl urmărești 222. Păi zic eu de ce îl vede, că și eu am avut aceeași problemă, vedeam numai 0123. Pentru că ți-o faci un habit să te uiți foarte des la ceas în primul rând, că dacă te uiți, dacă când e 14 și 09, nu zici, m-am uitat la 14:09. Dacă când te uiți și e 222, m-am uitat la 222. Dacă mâine te uiți și la 221 și la 222, zici iar, m-am uitat la 222 iar. Eu aveam în fiecare noapte, mi se părea că, mă uit doar la 123, fix la 0123 mă uitam. Pentru că pe la 1 mă duceam în dormitor, pe la 1 și 10 făceam același lucru. Și când mă uitam pe tavan era unul, că eu am ceas pe tavan, să știți. Am un super ceas pe tavan. Pe tavan? Pe tavan, am unul de la cu proiecție. Și televizor și proiectează. Dar de ce? E super la îndemână, îl văd. Păi tu te uiți la ceas? Da, pe film, dimineața, noaptea mă uit la ceas. Să știu cât mai am de dormit, cât să mă organizez. Și să faci așa? Da, doar atât. Și e roșu mare, așa. Sau ca zic, 704. Sună la 40 ceasul. Mai cu un pic. N-ai oglindă, n-ai de alea.
N-am oglindă. N-am oglindă, nu că nu mi-ar plăcea. Mi-e teamă. Bă, și mie mi-e teamă, că m-am gândit și eu. Nu mi-e teamă. Alții au zis că m-au zis în comentarii. Să nu cadă. De căzut? De căzut, da. Nu, alții că portal energetic, intră dracu pe acolo până oglindă. Nu intră dracu. Să le ia. Nu intră dracu la dracu. Să-ți desprinde, să rupă mufa. Da, că acolo mori sigur. Acolo. Adică așa mori. Așa mori. În timp ce... Dar nu în timp ce, da, să ți-l ține cum trebuie. Ăla și-o picat. Dar am oglindă în duș. Oh. Mi-am pus eu când m-am mutat aici. În interiorul dușului? Da, în interiorul dușului. Da, ai duș mare, bănuiesc. Da, nu, e mic. Abia capem 2. Da. Păi ți-ai pus degeaba. Am așa un perete și văzusem eu la Ikea de mult niște, le știți cu siguranță, unglizele alea mici pătrate, așa. Da. Și mi-am luat 10 bucăți și le-am pus așa pătrat, am făcut un dreptunghi mare și de obicei saburesc, știi, când faci duș. Evident. Și când vrei să te uiți așa, dai cu dușul pe ele, se dezaburezi și te vezi. Te vezi unde? Aici. Te vezi? Aici te vezi, că ești așa. Că e aproape. Vezi? Și am luat și de alea cu efect de mărire. Păi da, bravo, să nu intri în depresie. Ești nebun că ești din duș, intri normal, ești în depresie. Ia, fii atent. Ia. Știai că simbolul pauză, așa, de pe telecomandă e inspirat din notația muzicală? Cele două linii simbolizează o pauză în partitura muzicală. În ce partitură e pauza 2 linii? Nu știu, așa zice asta aici. Finalul de portativ, 2 linii. Da. Ok, bine. Se poate. Mierea nu se strică niciodată, asta da, știam. Că bacteriile nu pot supraviețui în miere de albine. S-au găsit borcane sigilate de peste 3000 de ani. Da. Păi tu ai trimis, bă! Da, și că dar vezi că de multe ori ăsta fură curent. Nu, ci că mierea e singurul aliment care nu se strică. Nu, ăsta, informația asta. ChatGPT-ul ăsta. Nu ăsta, oraș. De multe ori fură curent. Nu știi că așa făcea și fata aia de era la noi, Adelina? Așa. Din eu zis ceva și da. Nu avea nicio legătură cu nu știu ce steag de undeva. Într-un grup de doar 23 de oameni există o probabilitate de peste 50% ca 2 persoane să aibă aceeași zi de naștere. Tu știi pe cineva născut în acea zi cu tine? Da. Cine? În aceea zi cu mine? Nu. Andrei Esca, Michael Jackson. Băi, du-te, bă, de aici! Joe și mai știam pe cineva. Da, acolo. Eu știu 2 persoane. 3. De la Fundația Metropolis. Da. Un bălan. Așa. Și Pepe, de la Loft. Ia să vedem. Zi-mi persoane cunoscute, născute, să văd dacă mă dă pe mine. Te dă încă, că nu știi cum te cheamă. Pe 29 august. 29 august. Și Drake, mă. Drake? În același an și în aceea zi. Bravo. 24 octombrie 86. Din și România și din străinătate. Ce-mi place cuvântul străinătate. Sună a ceva mare. Străinătate. Băi, am plecat în străinătate. Au venit unchiul din străinătate. Băi, era sărbătoare când venea mătuși mea din Italia, tu te drept. Ia vezi aici. Pe primul l-a dat, nu pe mine, pe Michael Jackson. Pe a doua. Andreescu. Lia Michelle, născută, nu știm. Rebecca de Mornay, nu știm. Ingrid Bergman. Am auzit de ea. Ai auzit de ea? Nu. Actriță. Ingrid Bergman, ai auzit? Poate dacă așa din România. Am căutat, dar nu am găsit vreo persoană cunoscută. Asta zic. Tu ești nepot. Mai caută în România. Tu-te în gură, că te dezinstalezi, îmi pun Gemini. Mai caută în România. Dar Gemini e gratis. E gratis? Mă rog, dacă ai... eu am ăla, tot am 100 de lei. Google? E de stand-alone și pe telefon? Tot așa, Gemini se cheamă? Thinking Longer. Te dezinstalezi? Fii atent. Ia să vedem. Florin Ristey. Browsing for Romanian celebrities. Florin Ristey is not one of them. Let's see if I'm included. Am căutat, dar n-am găsit așa. Dacă vrei, poți să verifici așa. Nu ești, bă. Stai, că n-am citit ce a zis mai devreme. Ia. E super. Când e născută Ștefania? 25 decembrie. Deci, păi îl găsești Iisus și Ștefania. E odată cu... E cu băiat. E cu băiat.
Da. Cine s-a născut? Iisus și Cristina Ștefania. De-aia am mai săpat un pic prin internetul românesc și uite ce am găsit. Eu primul. Florin Ristei. Traian Florin Ristei, în paranteză Florin Ristei, născut așa, ocupație cântăresc, compozitor, prezentator TV. Cine fi scris prostiile astea despre mine? Compozitor ești? Ce compun? Compui, nu deci compui. Da, e o persoană cunoscută. 2, Nicolae așa, Nicolae ăștia nu-i cunosc, Alexandra Ferraru. Hai mă, nu mi zice de doamna Esca. În fine. Doamna Esca, Joe. Pe 29 august ești? Da. Eu? 24 octombrie. Că aveam zis. N-ai zis. Bă, dar cum? N-ai zis data. Mi-ai zis la mulți ani? Bineînțeles. Am și postat o super poză cu tine. Da? Poza noastră aia din Asia. Cea mai proastă poză. Nu mai știu. Nu mai știi poza aia din Asia când eram dimineața aia triști amândoi, stăteam noi la vorbă așa și ne-a prins pozând. Eu stăteam așa și tu stăteai la fel. Așa, nu mai cu fața unul la altul, dar nu știa nimeni nimic. Vai, ce spărat. A fost cea mai spărată perioadă din viața mea acolo. Eram în dimineața aia când m-am deghizat eu între o fetiță, o băiat. De n-aveai bani? În dimineața aia. Ba, cât am râs la ea, dar vezi că iar a pornit acum pe TikTok. Ce? Iar m-au postat? Da, ai devenit viral, te-ai lansat. Bă, ce fețe aveam, bă, dar ce comentarii, Doamne, mâncați-și gura ta, dacă ne gândeam noi vreo secundă atunci. Da. Asta. Știați că oamenii tind să-și amintească primul și ultimul lucru dintr-o listă, dar uită restul? Se numește efectul serial position. Pe el mă bazez la concert. Important e cum începi și cum termini. Da, bine. Cam, da. Știați că ești mai productiv dacă lucrezi în blocuri de 25 de minute cu pauze scurte? Tehnica Pomodoro este una dintre cele mai eficiente răspunsuri la procrastinare. Da, procrastinare înseamnă să o freci. Asta înseamnă, nu literal. Procrastinare înseamnă să amâni ce ai de făcut. Ai procrastinat. Să nu faceți așa. Să nu. Eu nu fac asta. 25 de minute? Da, eu de ceva vreme lucrez cu deadline-uri. Dacă n-am deadline, eu nu lucrez bine. Păi nu, eu doar așa lucrez. Da, eu nu lucram. Eu trăgeam doi de venea Nu. Gata, zic, când e seara la ora 7 am terminat-o. Mâine nu mai deschid. La revedere. Da, că altfel tragi de ea. Eu trebuie să fac ziua și piesa și dacă, când am zile de piesă și dacă nu-mi iese ceva mișto, trec. Următoare. Nu stai să tragi de ea? Nu. Adică dacă nu mi-o dă din prima, nu-i văd un potențial acolo să mă spargă ceva, nu-i dau. Și de asta nu mai am... Câte piese ai? 400. Nu mai. Tot ce am, e ok, e bun. Bun. Știai că dacă spui mersi în loc de scuze când întârzi, creezi un moment pozitiv în loc de defensiv? Ai întârziat, mersi. Nu, creezi un moment din nervi. Ți iei și o palmă. Îmi vine să mor. Ai întârziat, mersi. Ce ai zis, mă? Mersi? Ai zis mersi? Ia, pleacă acasă. Ia, dă-i drumul. Deci, ești genul care întârzi? Eu? Nu, chiar, nu, că vedem aici. Nu. Bebe, tu ești genul care întârzi? Tu s-a ascuns după un boschet când ai zis. Tu ești genul care întârzi? Mult. Mai rău. De ce vrei să întârzi? Că te doare la bască de ălaltul. Așa? Dacă ești o singură persoană care o așteaptă, nu întârzi. Dacă mă așteaptă 100, e ok, dă-i morților. Lasă-mă, nu e Lasă eveniment. Nu mă zic în general punctual. Ești punctuală sau nu ești punctuală? Nu e. Nu, jumătate de oră. 15 minute înseamnă că ai întârziat jumătate de oră. Întârzi, puternic. Mai devreme cu un sfert de oră is on time. On time is late. Nu știu, așa zice americanul. Și 15 minute înseamnă? Da. Teoretic trebuie să ajungi 15 minute mai devreme ca să ai buffer-ul ăla. Eu nu pot, dacă... Că ăla că de fapt e sfertul academic. Nu întârziat un sfert de oră sfertul academic, ci ăla dinainte. Așa am citit. Că ăla ar fi considerat sfertul academic. Tu vii cu un sfert de oră mai devreme și ai până la fix să te întâlnești cu oamenii în perioada aia. Știai că tastele F și J de pe tastatură au mici ridicături ca să scrii first tweet? Ca să scrii first tweet, da. Da, asta am văzut, da. Sunt master la scris fără să mă uit, începând cu Nokia 3310. Și eu. Îl rupeam. Mai poți să mai dai mesaje din alea? Cred că da. Fix azi vorbeam în emisiune la Neața să facem un challenge, să ne aducă niște de alea și să tastăm cu ochii închiși, să văd cât mai e.
O să mi-aduc aminte. E o chestie de motricitate și de... A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, vezi cam că știu pe unde scriam sunt. înainte, Mamă, știi cum scriam? Hai de cap. Scriam noaptea, mi-aduc și aminte acum. Erai îndrăgostit, Da. să dădeai mesaje, ce faci? Băi, Eram ce la faci, mare, era la mare Da, cu mama da. și dormeam lângă mine și trebuia să stau să nu-ți vadă lumina la telefon. Eu băgam în suplapă, mă. Mamă, și scriam așa ce scria. Și la tastatură, mamă, când am început să scriu repede la tastatură, tot așa. Dar nu m-am ghidat niciodată pe simbolurile alea. Ce am eu Nici o poziție a mâinii, cum stau. Și eu la fel. Mie dacă îmi dai, am tableta aia mică la mine. Dacă îmi dai ea e un pic mai mică, trebuie să stau grupezi și... mâinile un pic așa. Da, și când vreau să apăs pe shift, mă duc în lângă, adică e, na. În plus că cine n-are dexteritatea de la WASD? Da, păi ești de la Deci FIFA. nebun sunt De acolo, la FIFA, da, WASD, și am Q, aici. EU, Da, cu da. degetul ăsta. Râu, reload, a weapon. Da. Ce drept. Vezi, mai fac și jocurile astea ceva bine. Știați că, ia zi, care crezi că e cel mai murdar obiect din casa ta? Lanța. Preșul de la intrare. Știu că cel mai curat e WC-ul, capacul. Sau așa am citit. Da. Da. Cel mai murdar? Telecomanda. Telecomanda? Furnizează mai multe bacterii decât un vas de toaletă. Vezi, de-aia puneau ai noștri staniol peste ea. Da, chiar că da. Chiar că da. Băi, dar deștepți rău, băi, ești prost. Mamă, dacă e ceva ce n-am suportat în viața mea, e plasticul pe... Bă, mai erau ăia, cred că am mai zis, care își cumpărau canapea de piele și îi puneau husă de plastic. Da, să nu strici pielea. Păi de ce ți-ai mai luat canapea de piele să te bucuri de pielea aia? Da. Să nu se strice, să nu se strice. Păi ia-ți altceva, domnul. Și când te așezai, da, mai țin că mergeam pe la unia, că stai pe plasticul ăla pe piele și rece. Da. Lasă așa, să o ținem să ce? Să o vinzi peste 10 ani. Da, mă, așa, asta e mentalitatea Cui n-a avut niciodată. Cui n-a avut, eu n-am avut. Dar n-am avut chiar folii de aia pe telecomandă și pe astea, folii pe telecomandă. Până le rupeau, pișeam aș pe ele folii. Nu, eu n-am avut. Tu ai avut, bebe, folii pe telecomandă? La Galați? Ai avut husă din nu, aia ești pe mai mică canapea? decât mine, da. Husă pe canapea? Păi stai, bă, că am vorbit cu am avut și eu. Fii atent, am vorbit cu Soaricu, suntem bătrân rău. Ascultă. Tu, că ea nu e așa. Păi noi, bă, nu ea. De asta am vorbit cu ea. Noi suntem bătrâni rău. Ea s-a născut cu Facebook-ul, când era mare deja, ea nu a prins high five-ul. Nu. Eu m-am născut cu internet. Una din dansatoarele mele s-a născut cu Facebook. Asta vorbeam. Eu m-am născut cu internet. Ea s-a născut în 96. În 97 mi-am pus net acasă. În 96. Păi da, dar tu în 2006, de exemplu, îți dădeai seama de lucruri la 10 ani. Da. Eu am prins high five-ul. Dar l-ai folosit. Ba da, am făcut puțin, nu mult. Deja fac. Da, de la noi high five era târziu. Mircu, Yahoo Messenger. Uite, alea nu există. Una dintre dansatoarele, una sau cât este? Una dintre ele, care e cea mai mică. S-a născut cu Instagram. 2010? Cât e? 2010. S-a născut cu Instagram. Da. Băi, ești prost. Nu cred că știe Facebook-ul. Da, mult. Dar tu știi viața fără telefon? Fără lui, viața cu lui. Da, pentru că n-am avut telefon de când eram mică. Da, oamenii în jurul tău aveau telefoane. Am avut eu. Avea maica când te-ai născut tu? Nu, când îmi amintesc efectiv... Eu am avut în 98 telefon. Bosch 608. Bă, același! Ce același? Nu, eu am avut Bosch 500 și... Pa! 500... Erau două modele, 507, 608 sau Ceva, 509, da. 608. Ceva, da. Și eu l-aveam pe la mai slab și fratele meu l-avea pe la 608 era la mai negru. Da, negru și scria așa, Conex Go. Da! S-a prindea căcatul ăla așa. Au fost și primele ale noastre. Nu mă suna nimeni, ești prost. Dar fii atent, luam telefonul așa și vorbeam în stradă. Scoteam, stai un pic. Da? Da, acum vin. Dar zici că vorbeam ca la stație. Acum vin. Gata, că trebuie să mergem acolo. Nu mă suna nimeni. Și după aia fratele meu a plecat pe croazieră, plecat în state. Da. S-a întors în fiecare voiaj, venea cu alt telefon. Alcatel. Mamă, coaie, venea cu niște telefoane pentru vremea aia. Un Siemens, După aia a venit, eram deja la liceu, cred că eram a 9-a, deci era clasa a 9-a, deci eram în anul 2001. 2001, eram și eu într-a 9. Bă, dar cum noi suntem de aceeași vârstă? Păi nu, eu spuneam mai mic. 87? Da.
Dar păi și eu în octombrie era... și te-a dat în școală anul altul? Păi... Adică nu te-a dat la 6 și 12 luni. Te-a dat la 7 și... Nu, deci mă, suntem aceeași generație noi. Da. Ne-am făcut în același timp școală. Când ai terminat școala? Că eu sunt născut în august și m-a dat în septembrie. Când ai terminat școala? 2006. 5. Eu în 6. Deci cum eram? Și eu în 2001 eram tot în clasa 9. Nu știu exact în ce clasă eram. Eu eram în clasa 9 că... Da, mă, clasa 9 eram. Că mergeam cu mafia. Am fost 2002 înseamnă că eram. 2002. Așa. Și s-a întors cu Nokia Communicator. Uai. Când m-am dus la școală cu el, bine, m-a pocnit că n-aveam ce să caut cu el la școală, erau la școală. Când am deschis ăla așa și m-am conectat la internet pe un dial-up sau nu știu pe ce drag. Sau nu. N-aveam internet. N-aveai ba da, avea pe cartelă ceva, puteai... Nu, MMS puteam să trimit. MMS, da. MMS, mă, da. No, știi și MMS? Nu. Media, multimedia message. Da. Vai, și când deschideam așa... MMS-ul, bă, ești prost. Ăsta sunt ăștia. În cât ești tu? 2001, bă. În turneu acum am avut un moment la mijlocul cântării unde am luat 3-4 oameni din public să cântăm niște chestii pe scenă. Și îți dai seama că am nimerit și copii. Bă, și nu-i nimerești, mă, la vârstă, incredibil. S-a urcat o fetiță și am eu un text, le zic, hai să cântăm orice piesă din ultimii 30 de ani, zic, o cântă băieții cu tine pentru 100 de euro. Are de lumea, Sanchi. Și în timp ce vorbeam cu fata asta, și m-am prins că n-are 30 de ani. Și în timp ce ziceam, zi-mi o piesă din ultimii 30, zic, nu ultimii 30, zic, ultimii tăi. Zic, câți ani ai? Zic, ești născut prin 2001, nu? Și ea zice, 2010. Zic, cum 2010? Da, mă, eu din ce am văzut, ăștia mici acum arată mult mai bătrâni. Da, nu e apărat mai bătrâni, sunt mai dezvoltați decât eram noi. Mai bătrâni. Da, mai dezvoltați decât, adică nu zici că au 15 ani. Noi eram niște la 14 ani eram... Doamne ferește, voi, bă, eu abia în clasa 8-a mi-a dat puful la bot. A 9-a. Aveam puf. Ești nebun? Uite, ăsta nici acum n-are, ăsta-i spân oricum e el. Da. Bine, doamnelor și domnilor. Vă las cu o întrebare, vreau să-mi răspundeți în comentarii. Bă, dar ținu și cineva că se uită maică-ta. La astea. A văzut mai rel. Vai din capul meu. Vă mulțumim, vă apreciem foarte mult că vă uitați la noi. Că nu știu de ce găsiți plăcut în asta. Pa, la revedere. Că nu știu ce găsiți plăcut în asta.